Salutare! Eu sunt Andrei și eu sunt cel care stă în spatele acestui canal, English for Work. În video de astăzi vom vorbi despre cuvintele de politețe în limba engleză. Până atunci însă, dacă nu ești abonat la acest canal, te rog să o faci acum apăsând pe butonul subscribe de jos și pe clopoțelul pentru a permite notificările. Mulțumesc! În comunicarea de zi cu zi, o abordare respectuoasă față de persoanele cu care te întâlnești este foarte importantă, iar cuvintele de politețe sunt la baza cunoașterii limbii engleze și nu doar a limbii engleze, la orice limbi. Deci, chiar de la început, vei învăța cum să te saluți sau să-ți iei rămas bun de la o persoană. Anterior am făcut un video cu această temă, se numește 30 de variante cum să te saluți în limba engleză. Verifică linkul de mai sus. După ce ai învățat aceste cuvinte, vei merge mai departe și vei învăța cum să mulțumești unei persoane pentru un serviciu sau pentru un bun primit. În limba engleză, la mulțumesc se spune thank you. Thank you. Varianta mai scurtă va fi thanks. Thanks. Pentru a mulțumi din suflet, vei zice thank you so much, so thank you very much. Sau thanks a lot. În Marea Britanie vei mai auzi și cheers, cheers însemnând noroc sau un fel de mulțumesc, dar se folosește mai mult atunci când, spre exemplu, tu îi dai cuiva un obiect și el îți zice cheers. De obicei se mai folosește împreună cu mate, ceea ce înseamnă coleg, prieten. Cheers mate, cheers mate. Acum, după ce am învățat să spunem mulțumesc, vom trece mai departe și vom învăța cum să ne cerem scuze în limba engleză. Excuse me este forma generală atunci când vrei să spui mă scuzați. Dacă vrei să zici pur și simplu scuze, vei folosi varianta des întâlnită I'm sorry sau I am sorry sau doar sorry. În cazuri mai delicate, când, spre exemplu, l-ai lovit pe cineva din greșeală, vei folosi varianta I apologize, ceea ce înseamnă că îți ceri iertare. Un alt aspect important în învățarea limbii engleze este să înveți cum să ceri ceva, un serviciu sau un bun material de la cineva. Deci, în limba engleză, dacă vrei să ceri ceva, de fiecare dată vei începe cu Can I have? Spui cuvântul și termin cu please. De exemplu, Can I have the hammer, please? Răspunsul ar fi Of course you can. So, here you are. So, sorry, I can't give you now because I need it too. Spre exemplu, dacă mergi dimineața să cumperi o cafea, vei zice Can I have a coffee, please? So, Can I have a cup of coffee, please? May I have a cup of coffee, please? Could I have a cup of coffee, please? Și dacă barista te întreabă Do you want some sugar or milk? Adică te întreabă dacă vrei zahăr sau lapte și dacă vrei, atunci zici Yes, please. Dar dacă nu vrei, le răspunde cu No, thank you. Sau I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. După ce primești cafeaua, să nu uiți să mulțumești, adică să zici thank you. Dacă vrei să înveți engleza corect, atunci îți recomand să nu traduci niciodată motamo din română, pentru că va apărea la un moment dat expresiile pe care le folosești nepoliticoase. Cum de fapt am pățit și eu când am cerut la un moment dat niște pâine și am tradus motamo din română în engleză și am zis Give me please some bread. Am folosit please și am zis că e politicos, dar nu, pentru că varianta corectă este Can I have please some bread? Ca să te adresezi cuiva pentru a-ți face un serviciu, poți să rogi, spre exemplu, Could you please? Ceea ce înseamnă ai putea. Could you please bring a couple of bricks for me? Thank you. Could you please bring some bread for me?
Could you please bring some paint for me? Altă variantă de a cere prin folosirea expresiei do you mind? Sau, would you like, do you mind if I ask you to work overtime? Do you mind if I ask you to stay overtime? Nu te super dacă te rog să lucrezi peste program. Would you like to help Stefan to clean the room before you go home? Vrei să-l ajuți pe Stefan să curățați încăperea înainte să plecați acasă? Dacă vrea să ceri cuiva ajutor, o poți face spunând în mai multe feluri. Can you help me, please? Poți să mă ajuți, te rog? Sau, can I ask you please for a help? Poți să te rog să mă ajuți? Can you give me a hand? Poți să-mi dai o mână de ajutor. Sau, I wonder if you could help me. Mă întreb dacă ai putea să mă ajuți. Drept răspuns este folosită expresia Yes, I can. Sau, sure. Sau, of course. Bineînțeles. Cam atât pentru astăzi. Fii politicos, indiferent în ce limbă vorbești. Respectă oamenii din jur și vei fi respectat. Dacă ți-a plăcut acest video, te rog frumos să-i dai un like și să-l distribui. La fel poți să ne lași un comentariu, să ne spui ce părere ai despre subiectul abordat în acest video și ce teme te-ar interesa pe viitor. Îți mulțumesc, pe curând!